Pero ¿cómo? ¿Cómo es posible? Madre mia! Nu știu dacă ați auzit vocea prietenului meu, dar este foarte departe de mine. Este acolo în celălalt capăt și cu toate astea se aude. Háblame más, Alfonso! Nu știu de ce ții, pentru că am impresia că nu mă aude. Sí! Dile algo a mis amigos. Dile algo a mis amigos. Wow! Deci de încercat când veniți în orașul Artelor și Științelor, suntem la Muzeul Științelor în față și unde este acest ochi, vă așezați unul într-un colț și celălalt în alt colț, aici, și vorbiți. Și datorită arhitecturii și formei acestui perete, sunetul vocii fiecăruia se va auzi, ca și când ați fi aproape. Aici avem și explicațiile. Distanța între extreme este de 50 de metri. Am fost eu cu amicul meu și aici arată zonele în care vă puteți poziționa pentru a vorbi.